Starea deplorabilă a drumurilor din sudul județului a stârnit reacții critice din partea consilierului județean liberal Victor Nae, care de multe ori a acuzat faptul că administrația județeană portocalie își îndreaptă atenția către infrastructura rutieră doar în anii electorali, când cu o lopată de asfalt se adună multe voturi. Drumurile sunt extraordinar de distruse, sau cum să le zic, sunt uneori impracticabile. Nu poți să treci, se rup mașinile. Eu am încercat să fac câteva poze relevante, în sensul că mașinile merg pe ambele sensuri, uneori ies în decor pentru că nu pot să meargă pe drumurile lor, dar am avut câteva acțiuni care au avut succes. Și vă dau un exemplu. Anul electoral 2008. În anul electoral de grație 2008, când au fost alegeri în tot județul, în zona mea acolo s-au asfaltat pe DG 503 două porțiuni de drum în sudul județului, în Fierbinți și Șelaru. Zona centrală este impecabilă. Eu nu am mai văzut în județ până acum semnalizare cu bandă din aceea, ziceți, cu banda aplicată. Dom'le, dar de ce doar în perioada de campanie, domnule? Pentru că studiile probabil sociologice spune că electoratul român ține minte puțin. Îmi amintesc că atunci a fost pus un strat de asfalt. Un strat cât să ajungă voturile la urnă. Apoi au început să se degradeze, apoi au venit celelalte alegeri și au stupat gropile. Deci ei sunt acțiuni pur electorale. Asfaltăm atunci când există un interes.